El nu a avut timp să se odihnească deloc în această perioadă pentru că a fost solicitat în Italia cu un concert, e în plină repetiție și pentru alte spectacole și mai are și zile importante în familia sa. Zilele trecute, uite că au sărbătorit frumos în familia lui Igor Rusu, fiica lui Gloria Melania, a împlinit vârsta de 10 ani, a avut parte de o petrecere frumoasă. Cum se simte tatăl cu fată mare deja de 10 ani, aflăm în aceste clipe. Bună seara și bine ai venit! Bună seara! Și la mulți ani! Bine v-am găsit! Dar cum o dezmerdeați voi? Care totuși este numele pe care îl folosiți cel mai des? E Gloria sau e Melania? Noi îi spunem Glory, dar este botezată pe 13 ianuarie, când este prea cuvioasa Melania Romana, așa se scrie în cartea bisericească, și așa este botezată și este Gloria Melania. Noi zicem Glory. Așa. Pentru că așa am vrut eu. A fost alegerea ta. A fost alegerea mea. Mama a dat voie? A dat voie. N-a avut în control. Sigur că tata, știți, este cu fetele. A fost o sărbătoare frumoasă, m-am străduit să... Chiar am venit cu o zi înainte din Italia și am reușit într-o zi să organizez o sărbătoare, pentru că 10 ani nu împlinește orice, adică o dată în viață. Odată și am vrut ca să fie înconjurată de prieteni, de oameni dragi, au venit și oaspeți din Germania și... Deci am avut parte de o sărbătoare frumoasă. Au fost prietenii voștri sau au fost nanii ei, prietenii ei de la școală? Au fost prietenele de familie mai mult, așa că mai avem familii care au copii și m-am străduit să invit doar cei care au copii, pentru că mai avem și alte sărbători, nu? Deci le rânduim așa, nu chiar toate odată, ca să facem loc pentru alt fel de sărbători. Eu... Am vrut să se simtă în mijlocul atenției și cred că mi-a reușit. Bravo, bravo. Un tătic care își iubește fica la nebunie pentru că este și super talentată. Chiar figurina de pe tortă este ea, într-un fel, cum cântă la vioară. Da, vreau să-i mulțumesc doamnei Maria că este un designer care face atât de frumoase torturi și... Figurine. Chiar figurinile sunt de dreptul chiar artistice, aș spune, că are un talent deosebit. Se numește Maria Zaharie, dacă cineva o să mai aibă nevoie, se adresează la mine. Este o prietenă de-a noastră, și a Marianei Mihailă, care o cunoaștem deja la multe sărbători de-a noastră de familie și ea ne încântă, ne îndulcește și totodată ne bucură ochii cu aceste figurine frumoase. De când cântă Glory la vioară? Ea cântă de la 6 ani, dar acum este clasa 3 la liceul Ciprian Porumbescu și este cam ocupată de la 8 dimineață până la 5 seara. Așa se face muzica, altă metodă nu s-a inventat deocamdată. Cale mai ușoară nu este chiar și cea către destinația corectă. Am văzut și un dans frumos al vostru și vrem să-l arătăm și celor de acasă, cât și latura sentimentală și emotivă a artiștilor noștri. Hai să vedem, că de obicei se practică la nuntă. Tata dansează cu mireasa, dar se poate să danseze și la 10, și la 11, și la 15 ani. Haideți să vedem momentul. Ce dragostea de tată, tată, nu-i dai putere, tată, nicio ce durere, tată, tu m-ai învățat să am sufletul curat, tată, ce mă te iubesc, tată. Și fotografiați în timpul în care dansați, da, pentru toate... că totul a fost... Ați avut echipă de... Nu, a fost așa foarte spontan. Deci, fiecare... da, pentru noi. Vreau să-i mulțumesc Marianei Mihailă pentru acest cântec frumos. Chiar este foarte reprezentativ în asemenea cazuri, când este momentul potrivit pentru tată și pentru fiică.
Ați avut și cine să cânte, ați avut și cine să fotografieze, să filmeze, că dacă deci tot... Noi suntem foarte buni prieteni cu Mariana și cu toată familia ei frumoasă și am improvizat pe loc, totul a fost foarte, foarte frumos. Îi mulțumesc Marianei că este, deci nu numai acum, dar tot timpul este alături de familia noastră, ea împreună cu familia ei și uite că reușim și printre muncă să ne mai și petrecem frumos, da, așa, să ne odihnim. E nevoie de odihnă. În curând urmează să registrezi o piesă. Mai multe. Mai multe. Mai multe. Vrei, da, mai multe? Da, pentru că acum am o colaborare cu niște băieți buni de la noi, talentați, și mi-am propus să mai fac câteva înregistrări, dar eu mai am și multe de filmat, care încă nu le-am lansat, cele care mai am imprimate. Până acum, eu sper iarna asta să muncesc. Mi-am propus să muncesc. Ai fost în Italia de curând la Sfântul Vasile. Da, s-a făcut Sfântul Vasile, deci sărbătoarea noastră pe rit vechi, și este într-adevăr acolo, vreau chiar să o menționez pe Mariana Boruiană, care reușește să adune, chiar dacă orășelul nu e prea mare, Piacența, dar ea a adunat, cred că, toți moldovenii care sunt în zona aceea, pentru că au fost mult, au fost peste 250 de oameni la această sărbătoare, au sărbătorit împreună cu noi, s-au petrecut, au dansat, da, au cântat. Imaginile. Deci a fost o seară chiar de suflet și incendiară, așa, cu toții, cu Hore, cu sârbe, și avem și lăutari, chiar am scris, da, acolo, cu lăutari din nordul Italiei. De la nord, apropo. Da, lăutari de la nord, numai că nordul Italiei. Din nordul Italiei. Știi că în curând o să aveți și un spectacol frumos cu, da, artiștii de la nord și eu sunt de acolo. Și chiar, da, cred că va fi ceva spectaculos. Noi, dacă nu mă înșel, eu ne-am văzut la hram. Da, la hram în sat latin, la Țarigrad, unde îmi place această denumire de nu mai pot, de unde s-a păstrat așa denumire. Da, este denumirea veche a Constantinopolului, a Istanbulului de acum. E extraordinar și eu chiar în apropiere, în vecinătatea de unde m-am născut eu, să am așa denumire, chiar mă simt și eu, nu știu cum, așa mai împărătesc. Da. O denumire. Regina din Țarigrad. Da. Deci, glumesc, Doamne ferește. Felicitări, Lilu, pentru această unde te-ai născut, o localitate cu denumire extraordinar. Și nu toți au parte de așa. Și ai văzut cât de bine dansează noștri. Foarte frumos. A fost o sărbătoare foarte frumoasă într-un sat atât de frumos, sigur că și o sărbătoare pe măsură. Și vreau să spun că acum mergem cu un spectacol, deci venim la Filarmonică împreună cu Nicolae Gheorghiu, care organizează ca la noi la Nord, deci toți interpreții de la Nordul. Și lista e destul de lungă și e destul de bună. Și o să fie muzică cu tentă de la Nord, așa, de la noi, cu mai așezată, nu? Știm noi cum, cu tromboane, cu cum se cânta cândva la Nordul Moldovei și sper să ne iasă bine. Frumos, noi vom fi la acel concert, pentru că mie afișul deja mi-a plăcut foarte mult. Acum te invităm să încheiem emisiunea de astăzi cu o... Zii tu, că eu să nu mă bâlbâi. O sârbă răzășească. Ia așa, eu tot de la nord, tot de la nord. Tot de la nord să fie. A fost o plăcere pentru noi astăzi, la mulți ani, o dată pentru gloria. Să-ți aducă multă glorie și bucurie în casele voastre. Da. Iar acum, muzica să fie. Răzășasca noastră din bătrâni, o jucăm la cumătri și hram. Vechi de când țara și de când stăpâni, noi ne știm pe glia estui neam. Asta răzășasca noastră din bătrâni, o jucăm la cumătri și hram. Vechi de când țara și de când stăpâni, noi ne știm pe glia estui neam. Zi mai moldovenește, nu te da, s-o jucăm din toată inima. Că-i rușine cu nu ține pasul a jucat și mare păcat cu s-o lăsat. Zi mai moldovenește, nu te da, s-o jucăm din toată inima. Că-i rușine cui nu ține pasul a jucat și mare păcat cui s-o lăsat. Asta răzășasca pusă cu temei, de-o auzi îndată s-ai la joc. O portăm din Putna până la Orhei, curducată și întoarsă în loc. Asta
Mereu șasca pusă cu temei, de auzit dată să ai la joc. O purtăm din Putna până la Orhei, curducată și întoarsă în loc. Zi măi, moldovenește, nu te da, s-o jucăm din toată inima. Că-i rușine cu nu ține pasul la jucat și mare păcat că s-o lăsat. Zi măi, moldovenește, nu te da, s-o jucăm din toată inima. Că-i rușine cu nu ține pasul la jucat și mare păcat că s-o lăsat. Ca moldoveanului, ea ne ține neamul la un loc. De la munte până în valea Nistrului, s-o jucăm cu toții mai cu foc. Pastărează șasca moldoveanului, ea ne ține neamul la un loc. De la munte până în valea Nistrului, s-o jucăm cu toții mai cu foc. Zi măi, moldovenește, nu te da, s-o jucăm din toată inima. Că rușine cu nu ține pasul la jucat și mare păcat că-i s-o lăsat. Zi măi, moldovenește, nu te da, s-o jucăm din toată inima. Că rușine tu nu ține pasul la jucat și mare păcat că s-o lăsat.